Bă, ați văzut meciul de seară? Da, bă, faină, bă. Eu nu Da, l-am faină. văzut. Eu nu l-am văzut. Nu fost scris. Și naiba? Și naiba? Tu ai făcut? Trebuia Țigani! să- Fugiți! Cipri! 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 Andrei, ești aici? Da. E bun. Hai, bă, încetul. Am pierdut 2 din echipă. Cipri, bă. Cipri, bă. Era om bun. Da. Papucul Marius? Cipri. Papucul, bă. Cipri. Fac. Cipri! Ei, Cipri!